În vlogul de astăzi, un aranjament cu flori din grădină, o amenajare a unui spațiu din curte și chifteluțe cu dovlecei. Reamenajarea acestui loc am început-o cu spălare și cu curățare. Aceasta e băncuța lui Dorel, constructorul care ne-a ajutat la renovarea casei. A făcut-o din resturile rămase de la renovare, iar într-un capăt are o roată, iar în celălalt capăt are două mânere. Astfel poți muta ușor băncuța. A fost o surpriză minunată din partea lui Dorel și tare m-am bucurat. După ce s-au uscat măsuța și scaunele, pun o față de masă și vreau să fac un aranjament de flori de prin grădină. Iau un coș și merg să culeg flori. Am ajuns în dreptul feniculului, care a înflorit. Nu mai e bun de mâncat, că e prea lemnos. Se poate consuma totuși verdeața, bineînțeles dacă îți place gustul. Mie îmi place gustul de fenicul, de aia îl și cultiv. Această floare a soarelui a crescut singură, probabil dintr-o sămânță rătăcită. Nu a udat-o nimeni și ce frumos a crescut și ce verde este. Secretul, părerea mea, e că se află lângă compost, aproape în compost. Și e un pământ foarte bun și cumva a fost mulcită tot timpul. Tai câteva ramuri de floare a soarelui și merg mai departe. Mă îndrept spre bambus. Folosesc des frunze și ramuri de bambus în aranjamentele de flori. L-am plantat acum 3 ani, 3 plante și uitați-vă cum s-a dezvoltat. Nu i-am pus barieră de creștere la rădăcină și e invaziv, dar aici chiar are loc, iar prin tăiere controlez creșterea. De aceea nu-mi pare rău când îl tai. Câteva flori de hibiscus și gata, astea sunt florile mele. Iau o oală veche și pun 3 borcane în ea. Le umplu cu apă. După care încep să așez florile în borcane.
A ieșit prea mare pentru măsuță, așa că o pun pe băncuță. Arată mai bine aici. Pe masă ar fi fost mult prea mare. Așa că pe masă pun o stropitoare micuță și un recipient în care am pus apă și m-am hotărât spontan să tai niște flori de mentă pe care le am într-un ghiveci din apropiere. Ce frumos miroase! Am luat și suculentele și le-am pus înapoi pe băncuța lui Dorel. Așa a rămas numele, băncuța lui Dorel. Și așa arată la final. Am mai pus perne pe scaune și ăsta este locul meu din curte. O pauză cu Miții, care se dezmiardă singură. Și acum să vă prezint alte două fete de ale mele. Dona și cea neagră, Blechi. Ele sunt de fapt surori, deși arată total diferit, iar Dona, cea blondă, este și șefa și e foarte geloasă. Nu mă lasă deloc să o mângâi și pe Blechi. Iar Blechi are respect față de Dona. Cine s-a ascuns printre frunzele de căpșuni? O mică broscuță. Iar acum, la plimbare cu găinile, cocoșii și rățuștele. Sunt atât de simpatice, cum mă văd, vin toate la gard și după aia se țin după mine. Bineînțeles că vor ceva de mâncare, că așa sunt obișnuite. De data asta însă nu le-am adus nimic. A fost doar un pic de mișcare. Fiindcă am ceva dovleci la frigider, m-am hotărât să fac dintr-unul chifteluțe de dovleci. Am ras dovleacul și am pus sare, după care am scurs apa și am adăugat ceapă rasă. Roșie, fiindcă roșie am avut. Am adăugat fulgi de ovăz în loc de făină. Eu folosesc mult fulgi de ovăz. Un ou. Sare. Piper. Nucșoară și o linguriță bună de boia și le amestec. Nu am cantități exacte. Le folosesc totdeauna după cum simt la mână. Din cauza asta am mai pus fulgi de ovăz, că nu a fost suficient. Trebuie amestecate bine și să aibă o consistență încât atunci când faci chiftelele să rămână întregi și să nu se desfacă. Am pus ulei în tigaie și formez chifteluțele și le pun la prăjit. Le dau așa o formă rotundă, nu sunt nici prea mari, nici prea mici,
Nici prea subțiri, nici prea groase, așa potrivite. Când s-au rumenit pe o parte, le întorc pe partea cealaltă și le las în continuare să se frigă. Le scot pe un șervețel să elimin surplusul de ulei. Le-am servit cu iaurt amestecat cu sare, ulei de măsline și usturoi, alături de roșii și un pic de caș. Și cu acestea am ajuns la finalul acestui videoclip. Vă mulțumesc tuturor că m-ați urmărit până aici. Vă doresc tot binele din lume și să aveți un sfârșit de vară minunat. Ne revedem în septembrie.